Așa. Vă dorim un Paște fericit, să aveți lumină maximă, Dumnezeu să fie cu voi și vine garda iar. Uite, și dacă vine, ce să le facem în casa și până. Da, așa. Ia uite. Să vă dea Dumnezeu sănătate la toți, putere și ce să mai zic. Faceți-l pe Dumnezeu să vă respecte, că de iubit vă iubește oricum. Dar dacă vă respectă, sunteți șmecheri. Asta e important. Da, cu euro, cu bani, cu respect, Doamne. Dă, Doamne, cu euro, Doamne, după Paștele ăsta, Doamne. Ia uzi, vezi ce zice cacao. Voi știți la ce mă refer, că sunteți băieți adevărați și știți. Nu e 12 noaptea, deci Hristos n-a înviat încă, a înviat anul trecut. Dar Hristos va învia. Hristos e viu tot timpul. E... Adevărat, da, eu. Asta e, așa e datin, așa e frumos. Așa e lăsat de la Dumnezeu să fie datin. Băi, asta mufti că frumos. nu mai luai cafea aia, dar ori mai fi ai închis la Kaufland. Da, Tonomatele de cafea, mă gândeam. Luăm din peco de aici. mă. Luăm, e de căcat. Sau dacă îi mai dăm o tură la sară. Păi cred că dăm o tură la asta. Deci să aveți un Paște fericit. Doamne ajută la toată lumea. Să fie cu sănătate la toată lumea. Dumnezeu să fie cu voi.